Bine v-am găsit pe un server. Haideți să ne jucăm Skywars Teams. Da, sunt singur. Știu că seamănă cu acel după calculator. Steve. O să apăs și apăsă. Pornier. Și apăsați tunul de like dacă vreți mai multe episoade de acest fel. Da, vorbește sora mea la telefon. Da, dar cu consum. Și mai e Matei, mai e Ionescu, Matei, George. Dar nu care sunt ei. Se zice ăla, să fie nu. Stai! Da. Bine, pa. Da. Bine, tu? Dă-te! Ce mă încurcă. Vreau să vin încă? Eu nu cred. Mai sunt o? Ah. Trage, pici. Cred că aia mi-a picat în voi, dar n-are nimic. N-a picat. Stai, că s-a dus la acolo. De ce nu am lăsat mai prost? Stai că mă duc și eu după ei. Da, ne-a schimbat controlele. Poate îmi dă unul acum. Încă sunt cu shift-ul? Da. Cum naiba, fratele meu? Da, să știți că eu sunt cam nob rău. Sunt cam prost la Skywars. Abia am început să joc. Sper că nu o să-mi spuneți în comentarii că... că treci chestii. Bun. Poate să-i băguiești asta. TNT. Bun.
Filmăm de 5 minute. Banana. Nici poate să filmez și Roblox. Să vedem dacă o să am timp. Aolo! Ce-i? Bă, te-ai blocat aici? Da. I-a furat skin-ul. Urățanie. Da. Să-mi bag și textura, dar nu acum. Bun. Ce avem de luptă bun? Bun. Bine. What? What? Înțelegem și-a luat. Și unde a picat un void? Da. A, ba nu. Ia uite-l. Adela. Deci, frate, nu înțeleg cum am picat un void. Doamne, deci nu înțeleg. Nu, Apropo, este bug mare rău de tot pe server. A fost o armură de diamond și ne-am pus-o, după ce a dispărut. What? Bun, cam atât cu acest episod, este mai scurt. Nu uitați să apăsați butonul de like. Pa, pa!